Salut, salut, ce faceți? Bine sănătoși voi aici, cum mă duceți? Astăzi ne-am găsit la un nou episod de Clash Royale, în care o să deschidem un clan chest, două free chesturi, un crown chest, un giant chest și două silver chesturi. Haideți să nu stăm mult la vorbă și să începem. 58 de cont, un dark goblin și un 10 royal giant. Ok. 63 gold, un elixir colector și 10 arrows. Haideți să începem acum cu free chest-urile la 85 gold, un tombstone și 10 Tesla. 84 gold, un mega minion și 10 king. Acum crown chest-ul 536 de în fine gold, 4 gemuri, un royal gem fake, 16 cannonuri, 46 archers și 7 horgi. Haideți cu giant chest-uri. 1786 gold, 107 minioni horgi, 145 zapuri și 28 de giant scheletoni. Bun. Cu clan chest 1620 gold, 3 ice golem, 4 bomb tower, 41 golden gem, 59 minion, 140 zapuri, 20 balcani în fac și 3 bordari. Haideți să apărați acum și chesturile viitoare pe aplicația asta Royal. Deci da, am revenit cu chesturile viitoare. Asta este codul meu. Acesta este codul meu. Și haideți să vedem ce o să ne pice. Dăm un refresh să fim siguri. 23 de secunde. Deci da, acesta este al nostru. Și între timp mă gândeam să vă zic de clan. Deci la Fierbinte cutăm vreo 10 membri, 8 membri și vă așteptăm pentru că unii rămân doar pentru clan chest. Deci clanul are vreo 31.000 de cupe și vă așteptăm. Și da, asta o să fie următoarele chesturi ale mele. Deci ăsta a fost episodul de azi și ne vedem weekendul viitor cu alte 2-3 episoade. Bye bye!